Salut. Da, a doua audition. Eu tare multe nu știu. Ce singe tu exchange? A doua audition. Eu tare multe tot nu prea știu, dar de ce am nevoie eu îmi folosesc. Așa că... Cred că așa. Deschis. Cât de cât știu eu, atâta să arăt. Photosodas, muzică, critic, simplu. Și cu este. Nu o să le este. Deschis. Practic aici poți să faci. Și tragi de colțurile astea, le faci să pornească, de exemplu, încet. Așa. Și tu, păi, te-am înțeles că vrei să unești când și 1, 2, 3, e ca să eu să registrez un fac new audio file, să registrez ceva. Adobe Audition, da, fâs. Du-te, fâs. Normalizăm efecte, amplitudini și compresii, normalize. Sunetul este neplăcut, bărnăietul este. Îl scoatem, effects, noise reduction, inserăm bucata care s-a avut zgomotul. Noise reduction, capturăm și o reducem la 60-70, să nu fie prea ca într-un butoi. 60 la 20, să alegem tot falul. Și să nu s-a avut sunet. Cea că, de exemplu, vrei să unești două, dați mai deschid un fișier. Vrei să unești două, trei cânci, să spunem așa, de să-l tai. Inserăm și delete că să-l tai. Sau pot să-l copii, să-l mutăm la așa. Și pe aici l-ați să-l pun tot la început. Așa și sunetul care am registrat al tai de aici. Facem un nou multitrack să ieși sesiune. Sesiune este, am ceva de tutorial. Așa că aici ar fi un rest. Prima, de exemplu, cu Maraș, să încep cu Araș. Aici și efecte, dacă vrei efecte să-i adaugi, pui și efecte. Efecte mai sunt stai când și deschide. Și-l pui a doua. Aici, stai, pui într-a doua. Și când am în două dată, dacă așa. Pui, de exemplu, poți să le pui amândouă într-o linie. Poți pe unul după altul, de exemplu, poți să le pui unul în altul și el aici e transmisia. Transmisia când treci de la unul la altul, pe unul lasă în jos și la altul se ridică. De exemplu, și vocea mea mai pune aici. Hai, să știu ce. Așa, dacă
Foarte interesant, tot trebuie să le unești. Le unești așa, că e simplu de tot. Le unești câte pe unul și... Și la urmă exportez. Inserez bucata pe care ai nevoie, inserez toate trei căști, de exemplu. Și dai file. Export. Inserez file. Export. Tutorial mixdown. Numai ca așa. Va alegi în formatul Windows Audio. Așa, MP3, de exemplu, 5 bitrate 320 sau care are nevoie 3,47 MB avea OK. S-a exportat în document sau muzică. My music. Și muzica mea e actuală. Tutorial mixdown. Dacă ceva ne mai spui și îți mai arăt. Puf, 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 delete.